tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod Top Produsere alături de biroul Remax Properties. Mă bucur astăzi să l-am alături de noi pe colegul meu Laurențiu Pătrântaș, cel mai productiv agent în biroul nostru în luna septembrie. Bun venit, Laurențiu! Felicitări pentru reușite! Mulțumesc, Modelina! Luna Bine v-am găsit! a fost o lună extraordinară pentru noi ca și birou. Tocmai am fost premiați ca cel mai productiv birou al rețelei, iar cel mai bun consultant imobiliar din biroul nostru este astăzi alături de mine și o să mă ajute să facem puțină lumină în, cred, deja o clasică întrebare în piața imobiliară. Cum merge piața imobiliară toamna aceasta? Da, într-adevăr, în perioada asta toată lumea e cu ochii pe noi, auzim frecvent întrebări ce se întâmplă cu piața imobiliară, încotro se îndreaptă, scad prețurile, cresc, se blochează. Din ce am observat eu, lucrurile nu sunt blocate, piața se mișcă, noi trebuie să fim acolo să știm ce să facem. Și e nevoie să ne aclimatizăm, practic să avem un pic de flexibilitate și o vedere de ansamblu, astfel încât să fim prompți în a ajusta ce e de ajustat. Sunt anumite segmente de piață care se mișcă mai greoi, anumite zone care se mișcă mai bine. Ce am întâlnit eu sunt sectoare sau cartiere în București unde proprietățile se tranzacționează foarte repede, cum apare ceva într-o săptămână s-a și vândut, e cerere mare pe zonele respective și atunci proprietățile... Poți să ne dai niște exemple? Există, nu știu, poate pozițiile centrale sau semicentrale sau anumite cartiere care au căutare în perioada asta mai mult decât altele? Sunt pozițiile centrale cu blocuri mai noi, adică blocuri noi la noi e relativ, dar blocurile după 80 sau cartiere cu apartamente mai puține, blocuri de 4 etaje sunt mai căutate. Am observat că zona Dorobanți, Floreasca este foarte căutată. Acolo cum apare ceva, imediat s-a și vândut. Și implicit acolo nu avem corecții negative ale prețurilor. Nu, chiar acolo cererea e constantă, chiar avem în așteptare clienți care așteaptă să iasă ceva și să-i anunțăm. Deci dacă aveți proprietăți de vânzare pe zonele centrale, sunați-l pe Laurențiu că deja are clienții pregătiți să cumpere. Da. Și mai sunt anumite tipuri de apartamente sau în funcție de stadiul lor de renovare, ce îmbunătățiri au. Centrala, în perioada asta, centrala proprie am văzut că e un atu foarte important în cumpărarea acestor produse. Și la fel, alte criterii mai sunt să fie aproape de metrou, să aibă parcuri în apropiere, adică astea sunt anumite criterii pe care cumpărătorii le caută și cumva dacă le bifează pe astea principale, prețurile se mențin cât de cât constante. Per ansamblu sunt corecții în piață de ușoară scădere, adică în ceea ce privește prețurile. În ceea ce privește prețurile. Pe piața chirilor am observat că a început să-și revină, chiar s-a mișcat foarte bine. Dacă înainte stăteau apartamentele, nu știu, erau anumite apartamente care stăteau mai mult pe piață, poate chiar și o lună până să se închirieze, pentru că aveam proprietari care vreau un anumit preț și preferau să aștepte să-l și obțină. Acum același tip de proprietate s-a listat și a doua zi s-a și închiriat, adică am avut cazuri de genul ăsta. Deci cam așa ne situăm. Putem vorbi, dacă detaliem în mai multe... Noi ne-am propus doar 5 minute pentru astăzi, așa că nu o să intrăm în foarte multe detalii. Nu mai, iată, ne oprim. Dar ca și concluzie și îți mulțumim pentru că ți-ai dat din timpul tău și din informațiile pe care le-ai cules practic de la firul ierbii din piață cu ajutorul tuturor clienților și tranzacțiilor pe care tu le închei deja constant de... Cumva ne-am obișnuit cu Laurențiu să facă formatul ăsta de emisiune alături de noi. E clar că informațiile astea sunt foarte valoroase și cumva mai liniștesc din zvonurile care se aud legate de blocajul pieței imobiliare, o scădere accelerată a prețurilor și așa mai departe. Lucrurile deocamdată arată foarte bine, tranzacții se întâmplă, e adevărat că sunt minore scăderi de prețuri pe aici, pe acolo, dar nu ceva dramatic. Trebuie să fim, vreau să mai adaug ceva, receptiv la ce se întâmplă, schimbări se fac, noi trebuie să le adunăm, să le punem cap la cap și să vedem ce soluții
avem. Pentru că și dacă, nu știu, se fac corecții din astea majore, ok, ce facem în situația... Bine să fim adaptați. În situația în care ajungem acolo, ce avem de făcut. Deci trebuie să fim informați și cu soluții la ceea ce apare pe parcurs. Pe parcurs. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Nu uitați, Laurențiu Pătruntaș, consultantul imobiliar în biroul nostru în luna septembrie, cu cele mai bune rezultate, rămâne la dispoziția dumneavoastră. Dacă vreți să vindeți, să cumpărați, să închiriați, aveți un partener de încredere în Laurențiu. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, vă salutăm și rămânem la dispoziția dumneavoastră pentru orice informație sau consultanță în domeniul imobiliar. Vă mulțumim frumos!